O poveste emoționantă este în spatele imaginilor devenite virale cu un bunic care dansează de bucurie că s-a vindecat de coronavirus. În exclusivitate pentru Observator, bărbatul și-a deschis sufletul, iar mărturiile sale pot oricând să fie așternute într-o carte, pentru că soarta l-a pus de multe ori la încercare. Acum se bucură că își poate strânge în brațe nepoata, pentru care este și tată, și mamă, și bunic, de când aceasta era un bebeluș. Foarte frumos joacă! Au fost imaginile care au cucerit internetul. Protagonist este Teodor Popescu. Are 60 de ani și s-a vindecat de COVID. A făcut numai puțin de 10 teste în cele 31 de zile de spitalizare, iar experiența l-a marcat pe viață. Respiram, parcă aveam pe piept 2 bolțări. Deci, și cu plămânii fantastic de curați, de sănătoși. Nu puteam să mai înghit, nu puteam să beau apă. Burta mea e neagră, mâinile sunt negre de injecții și de infiltrații. E greu, pe zi ce trece, simțeam că cedez. A rezistat însă și când a învins boala, a dansat de bucurie. Eram la cardiologie, eram singur în salon, nu era zi în care să nu joc 20 de hori, 20 de sârbe. În felul ăsta am supraviețuit. O supraviețuitoare este și nepoata lui Elena și ea a fost infectată cu noul virus, dar s-a vindecat mai repede. Desenul a ajutat-o să se însănătoșească. Am scris și aveți grijă de bunicul meu. Și asta datorița. Am plâns când am venit la ea, plângeam cu lacrimi, că nu mai puteam să mă abțin când am văzut eu făcută asta. Le-a bunicul. Le-a fost rău bunicul în spital? Doar puțin. Cum e bunicul pentru tine? Bine, e ca tatăl meu. Adoptiv. Da, e și bunicul meu. Îl iubești mult? Da, îi iubesc. Iubirea i-a ajutat să treacă peste toate încercările la care i-a supus viața și n-au fost puține. Cea mai grea răscruce a fost în urmă cu 14 ani, atunci când casa lor a sărit în aer. Înăuntru se aflau Elena, bunica și străbunica ei. Doar fata a supraviețuit. De atunci, bunicul este nedespărțit de fetiță. Împreună au învins toate greutățile. A dat trenul peste o cisternă. A luat foc tot trenul, noi eram în primul vagon după locomotiva. Am luat fata la subsoară și am sărit în mijlocul mărăcinilor cu ea în brațe. Domnul Teodor nu știe exact de unde a luat virusul, dar bănuiește că de pe bani. Ce mesaj ați avea dumneavoastră pentru cineva care spune că nu există virusul ăsta? Singurul mesaj care aș avea din sufletul meu atât de chinuit, aș dori să nu se întâlnească cu virusul ăsta. După ce va trece pandemia, domnul Teodor vrea să meargă să le vadă și fețele medicilor care l-au salvat. Planul fetei este să facă expoziție și să vândă desenele făcute în spital, iar banii să-i doneze spitalului unde a fost tratată. Ferească Dumnezeu să ai o altă boală, că te topește.